Da, dar nu mai este cum era. Avem un caz mai special. O pisică s-a prezentat cu hematurie, adică urină cu sânge. Și în urma unei ecografii am depistat un calcul vezical destul de mare. Va trebui să fac o intervenție chirurgicală, să scoată acel calcul. În urma nisipului s-a format o piatră. Am să vă arăt acum ce piatră. Astea sunt niște pietre scoase din vezic. Ce se întâmplă? Nisipul se strânge în cantități foarte, foarte mari și se formează acești calculi. Din păcate, astea nu sunt pietre de eliminat, se elimină doar prin intervenție chirurgicală. Așa că aveți grijă dacă aveți câini pisici cu probleme urinare, să mergeți la un medic și să nu-i lăsați așa, să-i faceți investigații.